Hristos a înviat și bine v-am regăsit, dragilor. Aș începe cu, o știți pe aia cu o veste bună și o veste rea. Vestea mai puțin bună, ca să zicem așa, să nu-i spunem rea, este că, deși am atins cota de 1000 de abonați și, conform regulamentelor YouTube, ar fi trebuit să putem transmite live de pe telefon. Nu pot face încă acest lucru, nu știu din ce, din vari motive, nu mă lasă încă, probabil mai durează. Ei spuneau în regulamentele lor, citindu-le, că durează cam 24 de ore. Noi am reușit, așa cum știți, în 10 mai să atingem acest obiectiv. Iată, suntem în 13 și n-am reușit încă. Abia ieri mi-a venit, am văzut târziu, azi am văzut abia, mi-a venit confirmarea e-mailului că am atins 1000 de abonați de la YouTube, dar încă pe telefon nu mă las, așa că deocamdată încă sub această formă ne revedem și ne reauzim. Vestea bună este că totuși nu mă las, nu ne lăsăm. Dacă am promis că vom face acest lucru când atingem 1000 de abonați, atunci și l-am început, iată, vom continua. Și până la urmă vom ajunge și la lucrul acela. Pentru cei care așteptau să putem transmite Sfânta Liturghie din Biserica Parohială, încă nu o putem face pe YouTube, din acest motiv pe care vi l-am spus adineauri. Pe Facebook calitatea scădea și însă am avut și o sincopă ieri, dacă nu mă înșel, n-am reușit până la urmă să transmitem. Telefoanele care le aveam cu noi, toate au avut o problemă cu semnalul în biserică și n-am putut transmite. Azi am reușit să transmitem. Calitatea însă este destul de scăzută, relativ scăzută, dar vom continua deocamdată pe Facebook în continuare, dacă vom reuși acest lucru. Însă pentru YouTube n-am reușit și pentru cei care își doreau și ne-au rugat să facem și pe YouTube acest lucru, pentru că nu au cont de Facebook și nu pot urmări live, nu putem încă face acest lucru, dar îl vom face cât de curând, îl vom face și acesta. Printre lucrurile pe care aș vrea să le discutăm astăzi, aș vrea să ne aducem aminte că astăzi este 13 mai și în 13 mai este o sărbătoare mare a creștinilor de pretutindeni, indiferent de unde sunt ei, și anume aparițiile Preacuratei Maicii Domnului de la Fatima, din Portugalia, din 1917. Pe urmă, tot în 13 mai anul acesta, iată, astăzi, este înjumătățirea praznicului dintre cele două sărbători. Este o sărbătoare în sine, înjumătățirea praznicului. Vom vorbi și despre acest lucru. Și câteva gânduri către finalul întâlnirii noastre din această zi vor fi privitoare la Evanghelia zilei de astăzi. Dacă tot e sărbătoare astăzi, nu e cu roșu în calendar, dar este o sărbătoare în sine, înjumătățirea praznicului, care este relativ mare pentru că ține chiar mai multe zile. Vom vedea când ajungem acolo imediat. Așadar, pentru astăzi începem cu 13 mai 1917. În 1917, Preacurata se arată unor copii, la 3 copii din Portugalia, din Fatima, de Francisc, Iacinta și Lucia. 2 erau frați, soră și frate, și erau verișori cu cea de-a doua fată. Era o fată și un băiat frați și pe urmă erau verișori cu cea de-a treia fată. Li se arată Preacurata, ei își pășteau turmele de oi în împrejurimile Fatimii, localității Fatima, și Preacurata li se arată și le cere să se roage împreună cu ea și pe urmă să revină în decursul la mai multor întâlniri, din mai până în octombrie. Preacurata li se arată întotdeauna pe 13 ale lunii 1917. La cea de-a doua de întâlnire, Preacurata le încredințează așa numitul mesaj de la Fatima, care este cuprins din 3 părți, iar la ultima întâlnire, și pentru a confirma pentru cei care încă nu credeau acest lucru, Preacurata face o minune, se produce o minune, și anume minunea rostogolirii soarelui. Nu vom intra în detalii pentru cei care sunteți interesați de detalii, care încă nu le cunoașteți. Vă invit să o faceți, sunt atâtea mijloace de informare. Ce
este oarecum demn de remarcat și aș vrea să subliniez, este faptul că este ceva surprinzător. Nu e nou, nu era o noutate ca Preacurată să se arate, să aibă oamenii revelații particulare ale Preacurate, ale lui Isus, ale marilor sfinți ai bisericii, fie din Occident, fie din Orient. Ce era nou și cunoaștem că inclusiv în Occident, cu câțiva ani înainte, în 50 în 46, se arată la Salet Preacurata, tot așa, unor doi copii, un băiat și o fetiță, și le cere să rămână fideli pentru vizitarea Sfintei Liturghii, pentru practicarea devoțiunii de a merge la Sfânta Liturghie într-o societate, într-o Franță care devenea din ce în ce mai pregnant îndepărtată, se îndepărta de Dumnezeu, se devenea secularizată. Deci așadar în 1846 și a îndemnat să trăiască valorile creștine pe cei doi copii. La câțiva ani de zile, tot în Franța, în 58, dacă nu mă înșel, sper să nu mă înșel în memoria, în 58, Preacurata se arată unei alte fetițe, unui alt copil, o fetiță, Bernadeta Subiru, de 14 ani, căreia de asemenea cere să se roage, să rămână fidelă bisericii și lui Dumnezeu. Și pe urmă apare, ca să nume doar două dintre ele, nu era singurele, mai au fost mai multe în Europa, în restul lumii. Noutatea este că în 1917, când Preacurata se arată pentru prima dată în 13 mai, le cere copiilor, printre altele, în acest ciclu de apariții, cere copiilor să spună episcopului să consacre, și episcopul să spună mai departe superiorilor bisericești, să consacre Rusia la inima imaculată a Mariei, a Preacurate Fecioare Maria, Maica Domnului, așa cum știm. Spunând, prevestindu-ne că dacă se va face consacrarea inimii imaculate, lucrurile vor fi din nou bune și nu va veni un mare rău, pentru că ne paște un mare rău, spunea Preacurata. Dacă nu va fi consacrată Rusia, acest rău va veni, multe popoare vor avea de suferit, inclusiv Biserica, Sfântul Părinte va suferi foarte mult din această cauză. Prevestea Preacurata Fecioară Maria, Maica Domnului, copiilor celor trei copii de la Fatima, din Portugalia. Au loc pe urmă, se termină așa și transmite cele trei secrete. Două dintre ele au fost făcute publice la puțin timp după terminarea aparițiilor, relativ la puțin timp, da? Iar cel de-al treilea a fost la presiunea episcopului local, sora Lucia, singura care rămâne în viață la un moment dat, în 1945, dacă nu mă înșel, sau 43, sper să nu greșesc, îi cere episcopul local Luciei, pentru că se îmbolnăvise, la fel ca și ceilalți doi copii dinaintea ei, Francisc și Jacinta, de plămâni, de pleurezie și au murit de altfel înaintea ei, ea a rămas încă să îmbolnăvește și ea de pleurezie, de plămâni, face acea boală de plămâni, se răcește foarte tare și era în pericol, chiar credea că va muri. Și episcopul îi cere, ca să nu se piardă secretul acesta al treilea, să scrie secretul de la Fatima, ea îl scrie, dar îi cere episcopului să rămână sigilat până în 1960 sau la moartea ei, după moartea ei, poate fi făcut public. Acesta este trimis mai repede la Vatican, înainte de 60. S-a așteptat publicarea lui, nu s-a publicat atunci, s-a publicat mult mai târziu. În 2000, Papa Ioan Paul al II-lea publică cel de-al treilea mesaj de la Fatima, dar există și acum dubii și discuții cu privire la faptul că cel de-al treilea secret de la Fatima poate sau nu să fie complet, este sau nu complet, ce conține și așa mai departe. Secretele în sine, prin modul în care biserica le recunoaște, cuprind trei lucruri, cele trei secrete. Primul dintre ele era privitor la iad, existența iadului. Nu? Și este important pentru noi să știm astăzi că iadul există. Da? Nu este o iluzie, nu este o născocire a minții umane, a bisericii, a oamenilor și așa mai departe. El există în realitate și Preacurata zugrăvește o imagine copiilor care îi înfricoșează pe copii despre iad și cam ce înseamnă acesta.
pentru a ne preveni, nu pentru a ne înfricoșa. Dumnezeu, așa cum știm, ne spune, în lume veți necazuri veți avea, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Ne spune de asemenea, nu vă fie teamă de cei care pot să ucidă trupul, fie de vă teamă de cei care au puterea să ucidă și trupul, dar mai ales să arunce sufletul în ghenă, în focul iadului, în focul cel veșnic al iadului, spune Mântuitorul. Deci primul era legat de această revelație a iadului, a existenței iadului și a ceea ce înseamnă, ce cuprinde el. Al doilea era legat de finalul de cele două războaie. În 1917 se apropia de sfârșit primul război mondial și urma necazul celelalte, cel de-al doilea război mondial, apariția comunismului imediat, de fapt, după 1917, este surprinzător, așa, ca să le luăm pe rând. Nu este consacrată Rusia inimii Imaculate Maria, inimii Imaculate Preacurate Fecioare Maria, Maica Domnului. Grozăvia se produce, ceea ce Preacurata ne-a prevestit că s-ar putea întâmpla dacă nu vom face acest lucru, și Rusia devine comunistă. Culmea, pentru cei care nu cred mai ales, la 2 săptămâni după ultima apariție din octombrie, aproximativ, din octombrie 1917, apare comunismul în Rusia și începe să devină triumfător. Mai durează câțiva ani de zile până când se stabilizează, mai era o contrarevoluție în Rusia, știm acest lucru, dar până la urmă grozăvia se produce, apare comunismul care produce atrocități incredibile și nu doar în Rusia, ci și în țările înconjurătoare și atrocități care se perpetuează, din păcate, le-am trăit și noi în România, urmarea acestui lucru, dar și se perpetuează și se propagă inclusiv în zilele noastre, din păcate. Și chiar dacă nu efectiv ca fapte, deși încă unii le trăiesc, și ca mentalitate și ca răul pe care l-a produs și în care rămâne încă în noi, gândiți-vă cum au încercat să dezrădăcineze din sufletele noastre pe Dumnezeu și, într-o mai mică sau mai mare măsură, pentru unii chiar a reușit comunismul să facă acest lucru. Bun. Da, revenind. Deci cam aceasta este așa, grosomodo, o prezentare scurtă a ceea ce s-a întâmplat la Fatima. Preacurata cere să se construiască o mică capelă acolo, în onoarea ei. Se construiește o biserică, un loc de pelerinaj acolo, care s-a dezvoltat foarte mult în acest loc de pelerinaj. Este extrem de viu, inclusiv acum. Da? După peste 100 de ani de la aparițiile Preacuratei, Fatima este un loc de pelerinaj mondial, îi putem spune. Un loc de pelerinaj unde vin pelerini din toată lumea. Milioane de pelerini vin anual la Fatima. Nota, să zicem, personală a Fatimii, a aparițiilor de la Fatima, ar putea fi caracterizată prin penitență. Și am fost la Fatima în vizită, am să vă împărtășesc mâine, sau mă rog, în următoarea transmisie video sau videoclip înregistrat, cum este și acesta, despre experiența pe care am avut-o la Fatima și ce m-a impresionat în mod particular. Sunt multe, unul să vă spun mâine, să fac un mic rezumat ca să nu lungim foarte mult această transmisie, despre ce a însemnat Fatima și ce m-a impresionat pe mine acolo. Este caracterizat așadar printr-un loc al penitenței, Fatima. Așa, bun. Este încă demn de remarcat că în anul acesta, în 25 martie, la sărbătoarea Bunei Vestiri, Conferința Episcopală Portugheză și, pe urmă, Conferința Episcopală Spaniolă au inițiativa de a consacra inimii Imaculate țările lor vis-a-vis de perioada grea prin care trece întregul mapamond, întreaga lume cu privire la această pandemie de coronavirus. Și fac un apel cele două conferințe episcopale, spaniolă și portugheză, către toți episcopii din întreaga lume să accepte și ei să fie părtași la această consacrare la inima Imaculată a Preacuratei Fecioare Maria. Au fost, pe lângă cele două țări, Spania și Portugalia, sau Portugalia și Spania, dacă le luăm în considerare că are loc în Portugalia, este situată Fatima,
are loc consacrarea inimii preacurate și alături de cele două țări se vin încă 22 de țări, au fost 24 în total care s-au alăturat acestui apel, care se consacră inimii preasfinte a Maicii Domnului, inimii imaculate a Maicii Domnului, a Preacurate Fecioare Maria. Printre țările care au fost consacrate, și țara noastră, cu mândrie o putem spune, cu o mândrie sfântă, evident, și țara noastră s-a regăsit și a fost consacrată inimii preacurate a Mariei. Bun, cam asta a fost despre aparițiile preacurate de la Fatima, pe care o celebrăm în 13 mai întotdeauna, în fiecare an. Am pus pe canalul acesta de YouTube și o melodie originală în portugheză, cântată de un copil portughez, a imnului de la Fatima. Valea Iria, în luna lui mai, Fecioara Maria coboară din rai. În portugheză, foarte frumos, cu fundal muzical. L-am pus anterior acestui videoclip pe care îl voi posta și acesta. Această melodie extrem de pătrunzătoare și foarte frumoasă. Bun, a doua sărbătoare pe care în 13 mai anul acesta o avem este înjumătățirea praznicului. Așadar, înjumătățirea praznicului Cincizecimii. Suntem la jumătatea distanței dintre marele sărbători Paștele Domnului și Pogorârea Spiritului Sfânt sau Duhului Sfânt. Potrivit unei vechi tradiții biblice, marele sărbători, ca și Paștele și ca și sărbătoarea Cincizecimii, așa, rusaliile, au un punct median, de bilanț, dacă putem spune așa, pe de o parte. Pe de altă parte, vedem că au și un fundament istoric această sărbătoare, înjumătățirea praznicului, și nu este singura, pentru că vedem și în Vechiul Testament și în Noul Testament găsim această sărbătoare a înjumătățirii praznicului. O vedem în Vechiul Testament relatată de către istoricul iudeu Iosip, care spune că era o sărbătoare mare și sfântă și importantă pentru iudei, sărbătoarea Cincizecimii. Era sărbătoarea corturilor, da? Era a treia mare sărbătoare iudaică după Paște și după Cincizecime, pe care le celebrau și ei cu altă însemnătate decât cea pe care o avem noi. Cunoaștem că era marea sărbătoare a Cincizecimii, când la Rusalii se pogoară peste apostoli a treia persoană divină sub forma unor limbi de foc și îi înțelepțește, le dă cele 7 daruri și așa mai departe ale Spiritului Sfânt. Și sărbătoarea Paștilor, care știm că era o mare sărbătoare, era prevestită și așa mai departe, care pe urmă este înlocuită de sărbătoarea pascală a Învierii Domnului. Sărbătoarea corturilor, cea a treia mare sărbătoare, ca mărime, a iudeilor și, cum spuneam, istoricul Iosip, evreu, iudeu, relatează despre această sărbătoare ca fiind una de o mare importanță pentru iudei. Și în Noul Testament regăsim aceeași sărbătoare și care, iată, capătă o conotație și un punct de ancoră în Noul Testament, este sărbătoarea în care, la înjumătățirea praznicului, Evanghelia de astăzi așa începe de altfel, la înjumătățirea praznicului Iisus s-a suit în templu și învăța. Pentru că era mare sărbătoare, merge la templul din Ierusalim, da? Și acolo în templul din Ierusalim îl găsim, ne relatează Evanghelia de astăzi, pe Iisus învățând. Deci era și în Noul Testament regăsim această sărbătoare și capătă valențe noi, pentru că Iisus Hristos este Cel care începe să vorbească, să propovăduiască, să vorbească de fapt, să învețe pe cei prezenți și pe învățații templului despre mesajul pe care el avea de purtat mai departe, care era mesajul Tatălui. Deci suntem și noi la această sărbătoare a înjumătățirii praznicului. Ce este demn de remarcat este că Biserica pune toată săptămâna sub această ștampilă, dacă vreți, sub această umbrelă a sărbătorii. Toată săptămâna are un caracter special, deci sărbătoarea înjumătățirii praznicului ține 8 zile, am putea să-i spunem, toată săptămâna, de duminică până duminică. Suntem la jumătatea jumătății, da? Cea de-a 4-a săptămână este la jumătatea distanței dintre Paște și Rusalii și jumătatea săptămânii, fiind miercuri, este înjumătățirea, deci este o mare sărbătoare astăzi și care ține
deja a început și ține 8 zile. Suntem la jumătatea celor 8 zile, să zicem așa, de duminică până duminică, înjumătățirea praznicului. Da, ce ar mai fi de spus? Cam asta ar fi privitor la înjumătățirea praznicului pe care noi o celebrăm astăzi și slujbele bisericii sunt foarte frumoase astăzi. Dacă ați urmărit Sfânta Liturghie, pe care am pus-o și pe YouTube, înregistrată sigur, pentru că încă nu putem transmite live, ați constatat frumusețea Sfintei Liturghii de astăzi. De altfel și membrii familiei mele care au participat la Sfânta Liturghie au și cântat un cântec foarte frumos care leagă cele două sărbători, și înjumătățirea praznicului pe care noi o celebrăm în Biserica Bizantină astăzi, dar și sărbătoarea aparițiilor Preacurate Fecioare Maria, la Maica Domnului, la Fatima. Bun. Să trecem, am putea spune acum, la un punct important, iarăși, să nu lungim nici prea mult acest videoclip, n-aș vrea să fie obositor, ci să fie concentrat, din păcate, sunt multe, iată, evenimente și pe care aș vrea să le cuprind în această postare și am insistat puțin pe cele două evenimente, mai ales pe cel de la Fatima. Să trecem la Evanghelia zilei, ca să nu lungim povestea. Am auzit-o deja, nu o vom citi, sau vă recomand să o citiți dacă doriți să o citiți. Evanghelia este din Evanghelia de la Ioan, capitolul 7, versetele 14 până la versetul 30. Toate aceste versete din capitolul 7 al Evangheliei de la Ioan. Iisus spune câteva lucruri, aș vrea să punctez. Iisus spune: cel ce vorbește de la sine își caută slava sa, dar cel ce caută slava ta, celui ce l-a trimis pe el, acela este adevărat și nedreptate nu este în el. De câte ori ni se întâmplă nouă să ne căutăm pe noi înșine mai mult decât pe Dumnezeu, inclusiv noi creștinii. Se întâmplă uneori să fim ispitiți și noi, preoții, nu suntem scutiți de ispită, să știți. Ba uneori avem ispite corespunzătoare cunoașterii, mai puternice, mai intense. Și cu cât înaintez mai mult spre Dumnezeu, cunoaștem din viața Sfântului Padre Pio sau altor sfinți, ispita este pe măsura apropierii de Dumnezeu, din ce în ce mai puternică, din ce în ce mai greu de îndurat sau greu de rezistat la ea, dar cu ajutorul lui Dumnezeu și a Harului Său, noi putem rezista ispitei. Suntem și noi ispitiți toți, creștini, indiferent de gradul în care suntem, indiferent cât de aproape sau de departe suntem de Dumnezeu sau pe drumul spre Dumnezeu, sau în comuniune cu Dumnezeu, suntem ispitiți cu mândrie, cu orgoliu. Fie privitor la faptele noastre creștine, fie privitor la mesajul nostru creștin, fie privitor la, relația mea cu aproapele. Mai ales când fac bine. Am înclinația să fiu ispitit să mă las lăudat de ceilalți pentru cât de bun sunt eu. Mântuitorul spune vis-a-vis de acest lucru tânărului bogat, când acesta îi spune: învățătorule bune. De ce îmi spui bun? Spune Iisus. Dumnezeu singur este bun, este izvorul binelui. Avem această ispită când de fapt noi suntem buni pentru că izvorul nostru al bunătății este Dumnezeu însuși. Și nu noi înșine. Și în momentul în care ne căutăm pe noi înșine, mândria noastră, sub diverse forme, deșartă sau nu, orgoliul nostru, beneficiile imediate, de imagine, de orice altceva, începem să rătăcim. Și Mântuitorul ne spune că nu suntem nici adevărați și nedreptate este în noi. Pentru că noi, de fapt, transmitem mai departe ceea ce am primit de la Iisus. Transmite mai departe darurile pe care Dumnezeu însuși ni le dăruiește nouă, inclusiv acela de a fi bun, de a face fapte bune, de a fi iubitor. Bunătatea noastră izvorăște de la Dumnezeu, nu este rodul efortului nostru propriu. Efortul nostru propriu este cel care colaborează, conlucrează cu darurile lui Dumnezeu și efectul se produce și faptele noastre devin bune, sunt bune. Bun. Pe urmă, un alt lucru care vreau să-l ating este suprapunerea poruncilor, dubiul, dilema. Vedem că, la un moment dat, Iisus vorbește în Evanghelia de astăzi despre cei care le spune: nu Moise v-a dat legea. Și totuși
voi încălca sabatul ca să țineți legea lui Moise. Cunoaștem că sabatul era ziua a șaptea, după ce Dumnezeu creează cerul și pământul, toată creația, ziua a șaptea se odihnește. La evrei ziua a șaptea era sâmbătă, sabatul. Ei încep de altfel săptămâna duminica, acum noi începem luni. Și se termină sâmbătă, cu marea sărbătoare a sâmbetei, pe care o țin și astăzi, au sabatul în continuare. Era ziua Domnului, dedicată lui Dumnezeu, nu se făcea nimic. Au niște restricții extraordinare privitoare la sabat, evreii, inclusiv în ziua de astăzi. Mult mai drastice, să zicem, decât avem noi creștinii. Da? Deci trebuia ținut sabatul. Este atât de drastică încât îi se reproșează și lui Iisus că nu ține sabatul. Vă aduceți aminte, da? Că făcea bine, că vindecă și așa mai departe. Pe cel de duminica trecută pe slăbănog, pe altul cu mâna uscată în sinagogă și așa mai departe. Nenumărate ori este judecat Iisus că face rabat, să zicem, de la legea sabatului. Și Iisus îi întreabă astăzi, da? La înjumătățirea praznicului, la o sărbătoare mare a iudeilor în templul în Ierusalim. Da? Nu călcați și voi legea? Sau care lege o călcați și care o țineți? Sabatul sau tăierea împrejur? Pentru că tăierea împrejur era a 8-a zi, indiferent ce zi cădea, a 8-a zi, cel care era nou născut, de parte bărbătească, trebuia tăiat împrejur. Consacrat lui Dumnezeu prin această operație de tăiere împrejur, da? De circumcizie. Și dacă se suprapuneau aceste sărbători a 8-a zi cu ziua sabatului, evreii totuși tăiau împrejur, țineau legea tăierii împrejur, da? Încălcând legea sabatului, am putea spune, nu? Și o făceau cu o logică oarecum importantă, punând omul, da, ca centralitate a acestui lucru, da? Indiferent de motivație. La un moment dat se întâmplă și în viața noastră, că aici vreau să ajung, ca să nu ne pierdem prea multe detalii privitoare la acest lucru. Se întâmplă și în viața noastră să fim contrariați de suprapunerea unor lucruri și să avem dubii și să avem dileme. Oare ce ar fi bine să fac acum? Oare cum ar fi bine să reacționez acum? Da? Când acest lucru se întâmplă, da? Să nu ne căutăm, nu ne căutăm pe noi înșine, să-L căutăm pe Dumnezeu. Să nu căutăm să luăm noi decizia cea mai bună, da? Încercând să arăt cât de înțelept, cât de inteligent, cât de multă cunoștințe sau cât de vaste sunt acestea, ci să mă încredințez lui Dumnezeu și să am în spatele acestui proces, întreg proces de rezolvare a dilemei, să zicem așa, a trilemei, a dubiului, da? A marii probleme, a suprapunerii unor lucruri care pe urmă intră în conflict în mintea mea privitoare la credință sau la altceva, să am în vedere întotdeauna porunca mare a iubirii. Iubește pe care este cea mai mare poruncă, iubește, care le depășește pe toate, le cuprinde pe toate, le întrepătrunde pe toate. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta, din tot cugetul tău, din tot sufletul, din toată puterea ta. Da? Tot ceea ce înseamnă ființa, persoana umană, cu toate aceste lucruri noi să-L iubim pe Dumnezeu și pe aproapele asemenea. Și nu vom greși. Sfântul Augustin rezumă extrem de concis toate aceste lucruri într-o propoziție. Iubește și fă ce vrei. Și atunci toate aceste dubii vor fi îndepărtate, vom fi scutiți și de ispita sau vom depăși ispita de a ne scoate pe noi în relief, da? Pentru că este un efort de iubire, nu vine de la sine. Mai ales când cei pe care trebuie să iubești au diverse impedimente sau noi avem diverse impedimente în a ne manifesta sentimente de afecțiune, de dragoste creștină față de ei. Da? Pe urmă, încă un lucru. Iisus îi întreabă azi în templu, să ținem minte întotdeauna, suntem în templu, mai mari învățații legii erau prezenți acolo, mulți dintre ei, pentru că era sărbătoare mare, da? E ca și cum, să înțelegem bine acest lucru, ar fi o slujbă la care vine patriarhul sau papa, sau imaginați-vă cel mai mare reprezentant religios al cultului, a grupului de creștini care îl reprezentăm și așa mai departe, indiferent cine am fi noi, da? Și o persoană importantă vine sau, mă rog, are loc un eveniment la care participă acesta și împreună cu el și alții și așa mai departe. Acolo ia cuvântul Iisus. Și îi întreabă, de ce vreți să mă omorâți? Și sar toți ca arși. Diavol ai! Noi!
Cine vrea să te omoare? Vezi de treabă, domnule. Da? Mint. Dacă ne uităm către finalul Evangheliei, tot aceștia sunt cei latează, nelătează Evanghelia, care se întreabă, nu pe ăsta îl căutau să-l ucidă? Da? Cei care erau acolo. Nu cumva căpetenile preoților nu căutau cumva să-l prindă și să-l ucidă pe Iisus? De ce nu l-au prins? Sau de ce nu vin să-l prindă să-l ucidă acum? S-au convins cumva și ei că are dreptate și că învățătura este lui bună și așa mai departe? Deci ei știau, recunosc acest lucru, se dau de gol singuri, că era căutat Iisus pentru ca să fie ucis. Și totuși neagă când Iisus îi întreabă frontal, îi întreabă direct, de ce căutați? Să înțeleagă, să explice. Sau mai degrabă să-i ajute Iisus să înțeleagă că sunt în eroare și că n-au motive justificate să-L ucidă pe Iisus, să-i aducă la credință, am putea spune, și îi întreabă de ce căutați să mă ucideți, ca să înceapă o dezbatere și pe urmă ca să vină clarificarea cu sine. Și ei neagă, refuză dezbaterea și neagă evidența. Ni se întâmplă și nouă în viața de zi cu zi asemenea lucruri. Și anume, sau mă rog, trăim, să nu zicem că ni se întâmplă neapărat nouă, unui apropiat de-al nostru, era o formulă, da? Mi s-a întâmplat, nu mi s-a întâmplat, s-a întâmplat ție ceva când vrei să afli o soluție la o problemă delicată în care nu vrei să fii subiectul problemei, da? Ți s-a întâmplat? Nu mi s-a întâmplat mie. Nu, unui cunoscut de-a meu i s-a întâmplat, da? Când se întâmplă unor cunoscuți de-a noștri sau cuiva pe care noi cunoaștem sau nouă înșine sau altcuiva, ni se întâmplă să vedem cum este negată evidența. Și este atât de ferm uneori negată cu argumente de genul acesta. Demonai. E surprinzător, dar totuși se întâmplă și trăim acele momente în zilele noastre când și creștini, trăitori, uneori sunt ispitiți să nege evidența. Și nu este în regulă. Pe urmă, ultimul punct pe care vreau să-l ating, ca să ne încadrăm într-un timp rezonabil, să zicem în jurul unei jumătăți de oră, este falsa cunoaștere. Tot atunci, către finalul Evangheliei, când spun cei care erau acolo prezenți, învățători ai legii și așa mai departe, nu spuneau despre el că e Mesia, nu vor să-l ucidă, s-au convins cumva că e Mesia. Nu e Mesia, pentru că noi îl știm pe el, pe Iisus acesta, îl știm noi. Știm noi cine este el, știm noi de unde vine. Nu poate fi Mesia, nu-i așa? Este o logică defectă, da? Fără argumente, decât pseudo-argumente. Da? Pentru că ei știau că este născut din Iosif și Maria, sau așa deduceau ei. Știm că Iisus nu s-a născut din Iosif și Maria, știm că a fost printr-o intervenție extraordinară a lui Dumnezeu, cum se întâmplă Buna Vestire și toate aceste lucruri, dar ei erau convinși că au toată cunoașterea. Ei posedă toate cunoștințele și că decizia lor este una justă. Acesta pe care noi îl știm nu poate fi Mesia. Și Iisus îi întreabă așa retoric, da, voi știți tot, nu-i așa? E bine, nu știți tot. Când ni se pare nouă, ca să transpunem la viața noastră, că știm tot sau avem o certitudine, s-ar putea să fim în eroare. Să nu avem niciodată certitudinea, cum să vă spun, de 100% sau 1000%. Să încercăm să lăsăm un loc în care s-ar putea să fie ceva care să ne scape. Și că judecata noastră absolută, care o pretindem ca o judecată de valoare, poate chiar un reper pentru multă lume, nu-i așa? Căzând în păcatul, în ispita mândriei, să nu zicem că vom cădea în păcat, dar în ispita aceasta, să-i dăm curs, ne îndepărtăm de adevăr. Singurul care este calea, adevărul și viața este Mântuitorul însuși. Să avem încredere în El. Să ne punem încrederea în El. Întotdeauna. În tot ceea ce ne privește, în viața noastră, în fapta noastră, în gândirea noastră. Nu? Cum îl iubim pe Dumnezeu. Cu toată inima, cu tot cugetul, cu tot sufletul, cu toată puterea noastră. Și pe aproapele asemenea. Ne oprim aici pentru astăzi. Pentru azi rămânem așadar doar la aceste gânduri. Mâine vom continua, sau la următoarea transmisie vom continua, sper să fie mâine, să păstrăm o cadență zilnică, așa cum ne-am dorit.
această pauză de câteva zile era pentru că am tot sperat că se rezolvă și că vom reuși să facem transmisia live, dar nu nimic, continuăm. Mâine sau la următoarea transmisie vom încerca să aprofundăm din nou câteva teme din Evanghelia zilei, dacă va fi mâine, și sper din toată inima și cred fără certitudine absolută că va fi mâine. Mă rog Dumnezeu să ne dea toate cele trebuincioase, putere, timp, gânduri potrivite și așa mai departe, ca să ne putem reîntâlni. Vom aprofunda așadar câteva gânduri legate de Evanghelia zilei. Vom discuta câteva lucruri și despre perioada prin care trecem și, așa cum vă spuneam, deja vă voi relata una dintre trăirile, unul dintre ele, într-un rezumat, lucrurile care m-a impresionat, m-a fascinat de-a dreptul în timpul vizitei mele la Fatima. Așadar, pentru astăzi vă salut din nou cu bucurie. Hristos a înviat!